Salutare la un nou video de Minecraft după o lungă perioadă în care nu am filmat Minecraft pe calculator și ne-am jucat pe telefon. E bine, astăzi vom începe o serie de Minecraft, sper să o țin lungă, pe calculator. Acum abia m-am spamat, de asta nici ceancurile nu s-au încărcat foarte bine și dacă vă întrebați de ce joc pe setări de grafice mai mici, pentru că unde mă options audio, nu mi-apare cursorul și mi-e greu să music and sounds. Da, mai încet că nu murim. Așa. Și tot ok. Na, așa e la început. Dar tot e mult. Tot e mult. Vreau și eu să țin muzica mai încet, dar nu se poate. Ok. Deci, după o lungă perioadă când n-am filmat pe calculator, acum filmăm. Și dacă vă întrebați de ce joc pe setări mici de grafică, pentru că asta am FPS-uri în plus, chiar dacă nu am lag. Dar, na, îmi place, sunt și mai obișnuit, nu știu de ce sunt mai obișnuit, dar, na, le folosesc. Pentru că îmi place mai mult așa să folosesc. Îmi cer scuze că n-am mai postat. Dar, hei, na, ce să facem deja. Deci vom lua niște lemn, că am filmat deja ceva timp și n-am făcut mai nimic productiv, nu m-am stat aici degeaba. Ok. Deci 20, nu, asta e mare și nu stau eu 1000 de ani să mai iau și pe ăla. Nu uitați să vă abonați că și așa am pierdut 3 subscriberi, nu știu de ce. Va trebui să șterg videoul ăla cu Red Movie. Oricum, era rezoluție proastă. Ce să ei, așa, Sony. Ce să facem deja? What? Nu știu, mă scuzați, nu știu ce a fost aia. Nu trebuie să fac aia, dar am făcut aia. Hai acum să facem, nu ne facem chestii din lemn, ne facem un singur târnăcop și mergem la minat. După ce mergem la minat, vedem noi ce mai facem. Da, dirt ăsta. Mult vrea să le iei. Și acum trebuie să minăm piatră și pe... De ce a peste space? Nu înțeleg. Dar... da. Cum va trebui să luăm deci tot, sau nu, fiți atenți, vom lua cât ne trebuie și când mă refer la cât ne trebuie, mă refer că adică până îmi strică pe chexul. F3H, Shaun, cât mere? 44 blocuri, mai pot sparge, deci mai e bun. Suntem și pe 1.17 acum. Deci va fi bine. Da. Unde vom face și eu. Vom merge mai pe la minat. Dar asta nu e o mină de început deloc. Aici am să fac să iau piatră. Deși hai să nu vă plictisesc. Pentru că 31 de cobblestone ne va ajunge super suficient, pentru că ne facem un topor doar și un târnăcop. Nu ne facem săbii. Bine, am să fac și o lopată, îți dai seama. De asta o să fac așa. Da, și se aude mouse-ul meu. De ce se aude așa tare? Pentru că microfonul ăsta e foarte, foarte sensibil. Da, nu găsesc un loc bun unde
Hai să luăm mâncare. Noi și noi, cum putem noi? Vânăm vacile astea. Adânc toporul în cap. Ca indienii. Oi, fix ce avem eu nevoie. Și fix câte am. Și usat, let's go. Joc pe 2 chunk-uri, pot să pun și 8, dar nu văd cu ce mă ajută. Bine, știu cu ce mă ajută, știu ce e aia chunk. Nu trebuie să-mi explicați pentru că știu. Dar parcă nu mă ajută. Uite că am găsit un sat. E bun. Poate vom... Nu știu, o să ne hotărâm noi dacă vom face casa asta pe acest sat. Adică să locuim aici. N-am făcut niciodată asta și niciodată într-o serie de Minecraft n-am găsit un sat. De asta... Hai să luăm cărbune. De asta eu cred că o să locuim aici și mai și Iron Golem-ul ăla. Știți deja ce o să fac. Fiți atenți. Oh my! Nu vă temeți, băieți. Oh, stai că trebuie să ne temem. Nu vrea click-ul să apese. Oh my god! Bă, nu, e prima oară când fac asta cu golemul. Așa. Nu sunt eu nu sunt eu mare speedrunner. Da, toporul ăsta e bun. Topoarele astea de piatră le-am considerat mereu foarte overpowered. Pentru că chiar sunt foarte bune. Așa, și cât iron avem? Bă, 4, e ok. Vom face din el un topor. Și de rest păstrez, nu mai fac o lopată. Nu văd cu ce mă ajută. Acum, nu văd nimic pe aici. Pe aici nu văd nică. Da. Dau cu lopata. Glumesc. Așa. Deci, nu pot să zic neapărat să vandalizăm casele, dar hai să ciordim și noi ce mai vedem pe aici. Uite, grâul e bun. Cred că am filmat foarte mult. Da, na. Oricum am multă memorie liberă, așa că nu mă stresez. Postez ușor. Un stone cutter. Aici gol. Da, cam sărăcie sacul ăsta, da, satul ăsta. Dar nemulțumitului se ia darul, așa că trebuie să ne mulțumim. Ok, nimic pe aici. Nu mai știu cum să mă duc. Aici am fost? Da, am fost pe aici. Da, pe aici n-am fost eu. Hai că mâncăm și noi o pâine. Hai să facem bailul ăsta. Un steak și ceva, vreo 32 de pâine, dacă nu mă greșesc. Hai să facem acum pâine. Și da, sunt răgușit. Hai că n-am pus ca lumea, am încurcat clipurile. Și da, știu că voi pe filmare îmi vedeți cursorul, dar eu nu-l văd și asta e foarte greu să faci ceva din treaba asta. Ok, deci sunt fix, mamă, slăbuț cu mâncarea, dar las. Okay. Deci momentan niciun chest. Bă, cam rău. Deci nu e un motan negru. E negru șap. Alb-negru. Și uite, iarba la om în casă, crescut. Bă, dar chiar niciun chest. 0 chest, bă. Ce săraci. Bine că avem lectern. Să avem aici și villager de mending. Ceea ce e minunat. Bă, dar cam pe astea am fost, bă, dar... Au, dar nimic. Bă, dar săraci ăștia, cum am văzut la aceeași casă de jumătate de oră. Da. Nu vreau să-mi fac o bază. Dacă totuși am găsit casa asta mare și pentru că
Oricum sătenii nu folosesc casele astea numai să doarmă. Folosesc case de mici și eu cum îmi place să trăiesc numai în lux să trăiesc. Vom pune jos în casa noastră plină de iarbă. Vom face un pat așa frumos. Bă, da, nu știu. Se cam aude mouse-ul meu și sper să nu vă... Oh, aparent să făcuse noapte. Bă, bravo mie, na. Prima noapte am făcut, acum trebuie să închei episodul. Dar nu-l încheiem. Sau de fapt, ce mai avem de făcut? Că am făcut cam tot. Voi încerca seria asta să o fac mai lunguiață față de celelalte serii care numai am făcut un video și atât. Și culmea am pierdut toate lumile pentru că le-am șters, pentru că nu le-am salvat pe laptopul ăsta nou, așa că n-am ce să fac. Asta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți să continuăm, nu uitați să apăsați pe butonașul de like, să vă abonați, să facem 80 de abonați odată și eu am fost Mihai, ne revedem data viitoare. Pa, pa!